În orice domeniu sunt grupurile oamenilor de bine și a celor care se joacă de-a Dumnezeu. Sunt întru totul de acord că trebuie să evoluăm. Suntem toți de acord cu această evoluție. Numai că trebuie să existe până la urmă o proporționalitate, o capacitate de a fi asimilată tehnologia fără a dăuna esenței noastre umane, fără a ne afecta spiritul, fără a ne afecta sufletul, fără a ne dezumaniza până la urmă. Inteligența artificială e parte din știință. Deci, întrebarea, dacă ar fi să ne speriem de inteligența artificială, ar trebui să ne întrebăm, trebuie să ne speriem de știință. Sigur că cu știință poți face foarte mult bun și foarte mult rău. Deci trebuie să fim vigilenți. Cu fizică s-au făcut bomba atomică, dar s-au făcut și reactoare nucleare care dau energie întregii omeniri. Sigur că cu inteligența artificială se pot face lucruri foarte bune, se pot face și lucruri foarte rele. Asta a fost întotdeauna așa în știință. Deci, răspunsul meu e sigur că nu. Adică trebuie să rămânem vigilenți, așa cum am fost întotdeauna cu știința, dar asta e mersul istoriei. Deci nu ne putem opri, nu ne putem opune mersului firesc al istoriei. Pe de altă parte, inteligența artificială este și un lucru extrem de interesant, pentru că înțelegem cum funcționează creierul, creăm lucruri mai inteligente. Lucrurile astea trebuie, întotdeauna, tot ce am făcut noi până acum a fost unelte. Am făcut motorul cu aburi. Motorul cu aburi a fost un ajutor pentru noi. Am făcut motorul electric și asta a fost o unealtă, un instrument. Acum avem o unealtă, într-adevăr, care e un pic altfel, pentru că este o unealtă cognitivă. Până acum am încercat să ajutăm unde era munca grea, nu? Deci motoarele cu aburi sau electric au încercat să substituie munca fizică grea. Acum, sigur că ChatGPT o să substituie o parte din munca intelectuală, dar asta o să ne dea nouă. Noi suntem infinit mai inteligenți decât ChatGPT și decât ce creăm la ora actuală. Iar aceste instrumente o să ne dea nouă timp să facem lucruri și mai fantastice. Deci să ne folosim partea imaginativă și creativă la lucruri interesante și nu la lucruri care ar fi repetitive, care pot fi învățate ușor. Această inteligență artificială, din punct de vedere al principiilor morale, consider eu, uite, dacă alții nu vor să considere, nu are dreptul să ne dezumanizeze. Despre asta este vorba. Stau și mă întreb alături, probabil, de foarte mulți oameni. Inteligența asta artificială se justifică din punct de vedere moral, pentru că s-a constatat cumva că marea majoritate a oamenilor din rândul cărora facem și noi parte refuză să mai gândească și atunci trebuie să li se ofere efectiv ca unor infirmi o inteligență artificială care să gândească în locul lor. Care este menirea acestei inteligențe artificiale? Că dacă asta este, atunci haideți să ne repunem să gândim, să ne reactivăm spiritul, sufletul, intelectul, rațiunea, creierul, toate datele pe care Dumnezeu ni le-a dăruit și să arătăm că nu avem nevoie de inteligență artificială pentru asta. Putem avea nevoie de o inteligență artificială care însă nu ne poate depăși, pentru că ea este creația omului.
modelul de neuron artificial, este o abstracție a ceea ce se întâmplă în neuron, cum se spune, între cer și pământ. Noi suntem capabili să învățăm din exemple foarte puține, suntem capabili să generalizăm, suntem capabili să înțelegem raportul dintre structură și tot. ChatGPT a învățat foarte mult pentru că a absorbit foarte multă materie de pe internet, dar el însuși nu are capacitatea să, începe să vorbească despre el însuși, dar nu are o înțelegere profundă a lumii. Adică asta sunt marile challenge. Noi folosim niște circuite mult mai mici. Creierul nostru are în 7 stații, poate să clasifice, să înțeleagă orice imagine. Noi avem rețele neuronale care au 1000 de layer-uri, de stațiuni, ca să poată să clasifice. Și comparativ cu creierul, consumă infinit mai multă energie. Deci dacă noi vrem în primul rând, o inteligență artificială n-ar putea să ne înlocuiască pe noi, că n-ar avea destul de energie. Creierul nostru cu 30 de W poate soluționa cele mai complicate probleme, care nici cel mai mare supercalculator nu le poate rezolva. Deci ChatGPT a folosit mai multă energie, probabil, decât toată România la un loc, ca să învețe să răspundă cum răspunde la ora actuală. Pe când creierul uman? 30 de W. Cât un bec de 30 de W. Deci o energie cât un bec de infinitezimal mai mică. Avem noi nevoie și de mult mai puține date și suntem capabili să generalizăm, suntem capabili să... ChatGPT e foarte bun să recunoască cuvinte, dar dacă ne întreb, ok, poți să recunoști imagini, poți să faci video, să analizezi, nu poate, nu știe. Să ne dăm drumul minților, să asistăm cu plăcere la infinitul potențial al creierului nostru, al rațiunii noastre, al inteligenței umane și, într-adevăr, dacă dorim o jucărie, să o facem, dar ea să ne servească, dar să nu o lăsăm să ne distrugă. La temelia vieții lor să stea valorile morale, valorile lumii creștine căreia îi aparținem, să țină și mai strâns de aceste valori în gândirea și în atitudinea și în viața lor de zi cu zi. Ele să prevaleze, ele să fie preeminente în ceea ce înseamnă destinul lor prin această lume. Să nu abdice niciodată de a se raporta la aceste valori care până la urmă au ținut omenirea de milenii. Pentru că acolo este până la urmă punctul de sprijin atât pentru ei cât și pentru noi. Desigur, trăiesc într-o lume a tehnologiei. Tehnologia să le fie un pur și simplu ajutor în a-și rezolva anumite probleme practice. Ei să fie stăpânii tehnologiei și nu tehnologia să-i stăpânească pe ei. Să nu abdice, ca mesaj final, de la condiția lor umană. Ar fi o mare greșeală să lăsăm algoritmii să ne controleze ei pe noi. Ce ne caracterizează pe noi oamenii este creativitatea și individualitatea. Și deciziile nu trebuie lăsate în mâna algoritmilor. Algoritmii fac ce noi le spunem să facă sau fac ce învață că noi facem la ora actuală. Dar noi, așa cum am spus, suntem infinit mai deștepți decât acești algoritmi și algoritmii pot să fie buni la o decizie într-o singură direcție și să ignore contextul complet, o decizie în altă direcție. Și pentru asta ai nevoie de oameni. Exact așa cum în medicină, niciodată nu va trebui lăsat un algoritm să hotărască. Întotdeauna va trebui să fie medicul. Pentru că algoritmul e bun, e o unealtă, dar poate să facă din cauza că e un algoritm, niște greșeli foarte mari. Și numai un medic poate hotărî. Inteligența naturală o să fie, după părerea mea, în următorii 500 de ani, cea care va trebui să hotărască ce trebuie făcut. Că algoritmii nu înțeleg lumea. Ei nu înțeleg. Și cei mai avansați, ChatGPT, cei mai avansați algoritmi de inteligență artificială care avem acum, nu înțeleg lumea. N-au un model al lumii, nu înțeleg. Dacă îl pui pe ChatGPT să facă cu totul alt lucru pentru care nu a fost antrenat, nu știe să facă. Deci ChatGPT nu înțelege în mod general lumea.
Și asta e o mare problemă pentru toți algoritmii. Orice algoritm e extraordinar. La oameni îi numim savanți, așa între ghilimele, acei oameni care știu să facă înmulțiri în cap cu 1.000.000 dar în general acești savanți au nevoie de cineva să-i ajute să meargă să-și ia de mâncare și cam așa sunt algoritmii noștri. Deci gândiți-vă la asta. Dacă vreți să lăsați pe algoritm să ia decizie, gândiți-vă la savanții ăștia. Extraordinar. O să-ți facă o înmulțire pe loc nemaipomenită, dar întreabă la altceva. Dar nu știe să cumpere o pâine. Nu știe să cumpere o pâine, da. Și de-aia n-au voie ei să ia niciodată decizie. Eu cred în noi, în oameni, și cred că noi o să fim întotdeauna în față. Și sigur că creierul e foarte maleabil. În momentul în care noi vorbim acum, ne creștem noi sinapse în creier. În momentul în care repetăm o poezie, ne cresc sinapse. Deci sigur că creierul e foarte maleabil, poate fi schimbat, dar eu sper că noua generație e foarte abilă în a folosi instrumentele care le punem la ora actuală și cu siguranță o să aibă mai departe inițiativă și o să aibă imaginație și o să folosească aceste instrumente care noi le creăm la ora actuală într-un mod productiv, de așa încât la întregii omenire o să le meargă mai bine, o să aibă o viață mai frumoasă și plină de succese.